Salutare, azi vă zic cum fac eu animațiile și ce să instalați. Eu am zis să instalați Mobizel, neapărat pentru filmare, dar pentru a face poze. Intru pe Gaga Live sau pentru o nouă serie care va apărea în curând pe aplicația Punching Live, care poate copia orice joc. Înțelegeți voi ce vreau să zic. După ce am instalez, după ce să vă instalați această aplicație Power Driver R. Intrați pe ea, pregătiți. Apăsați pe procesare, puneți aici și după aceea aici aveți poze, vă duceți la poze, prima, și luați pozele făcute. După aceea, dacă vreau, iese aici și mă duc aici la muzică. Ceea ce trebuie să fac în animație. Apăs pe Overland și pe direct, apăs pe care vreau eu și aici se registrează. După aceea puneți vizualizarea și puneți videoclipul. Bine. Asta a fost animația mea. E greu să știți, mai trebuie să fac multe poze. Și dacă fac animații scurte, să nu vă plângeți. Vă rog, să nu vă plângeți dacă fac animații scurte, fiindcă în curând vă vedea animații scurte și vă rog, nu vă plângeți la mine. Mi-e greu. Ok, eu am fost Alex, acest videoclip a fost scurt, fiindcă nu prea am ce să vă povestesc. Pa!